Vezi? Aha. Ceva de bună! Ceva de bună! Se bucură. Ceva de bună! Dar e măricică tu față Ceva de... de bună! Ceva de bună! Cine e de bună? Ce e cu mersul ăsta al tău? Hai, Ce e cu mersul ăsta al tău? Hai, Cama, hai, răbățelule, hai! Răbățelule, hai! Hai, răbățelule! Stai că întâi să se bucure. Hai, răbățelule, hai! Mâncă-ne, nu înghită, frate. Acolo nu vreau, hai, mama, despre picare! Nu mestecă, înghită nemestecat. Știu. Da, fetiță prietenoasă ce ești tu. Fetiță prietenoasă ce ești Lasă-o, tu. tu nu mai speria. Ia uite tu, ia uite. Roboțelul. Haide, dă, haide, hai, bă, pune mama aici un pic. Uite, pune mama aici un pic. Așa, mama, așa. Hai, uite, haide, hai. Haide, haide. Haide, hai, bine, nu mă, că nu stau nimic. Vreau, Ca o mica. Ce face? Și merg picioarele din spate. Da, merge ciudățel așa, Ciudățel, a? știi? Aha. Asta așa rămânea. Da, e adultă.